Salut! Suntem în luna ianuarie 2023. După ce anul trecut am prezentat modelul Bay Rover, anul ăsta avem un model nou de barcă care este ideal pentru pescuit pe mare și nu numai. Este un Bay Fisher, este asemănător cu Bay Rover-ul, diferența este de spațiu mai mare, consola pe mijloc. Spațiile utile pe care le avem în barcă sunt două compartimente în partea din față. Avem suportul pentru motor auxiliar. Mai avem un compartiment unde ținem de obicei scaunul pentru cel care pescuiește din față. Porții de lansetă sunt poziționați pe partea inferioară a consolei. Avem un compartiment pe bancheta din mijloc. Este închis etan, se poate folosi și ca depozit pentru pește. Mai avem bancheta care putem să o folosim în momentul în care mergem. Se poate folosi pentru cei care stau dacă suntem mai mulți în barcă. Așa arată bancheta. Scaunul se poate folosi în două variante. Se poate poziționa și pentru pescuitul din spate, se poate folosi și în marș. Avem și un bazin pentru pește viu, pompă separată. Aici putem să ținem peștele cu apă curată în permanență. Este destul de mare, avem spațiu pentru pescuit. Este categoria C, este foarte utilă și se folosește foarte mult în afară pentru pescuitul oceanic. Pe Marea Neagră se poate merge foarte, foarte bine cu ea. Este o barcă stabilă, o barcă confortabilă și cu un consum redus datorită formelor și materialului din aluminiu. Ea vine cu prin top, avem același dotări rezervor de 60 de litri pe care îl avea și Bay Rover-ul. Astfel, diferențele sunt la consolă și la spațiul pe care îl avem în interior. Am montat un motor de 60. O să vedem cum glisează barca și cum merge. Noi am mai probat același motor pe bărcile Bay Rover. Pentru cei care vor să vadă modelele de barcă pe care le comercializăm și motoarele pe care le avem, vă rugăm să intrați pe unico.ro. Acolo aveți site-ul nostru, de asemenea avem și canalul de YouTube, pagina de Facebook și Instagram. Urmează să facem o probă cu modelul Bay Fisher. Este primul model ajuns, vrem să vedem cum se comportă pe apă. V-am zis, este o barcă care se merită pentru pescuitul pe Marea Neagră și nu numai. Este o barcă foarte stabilă, cu un bordaj înalt de 98 de cm. Haideți să mergem să vedem cum se prezintă barca.